Hei, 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 ce faceți, băi, frățiațele la un episod? Astăzi ne vom juca Roblox! Isinele Peter, din nou! Dar fac timp, ce-o să spun? Nu iar asta. Hai să mă duc la salon. Dacă... Uși, buitor, de 2 bani. Nu mă pe scaun, ce să spun. Da, Siren Head. Am venit. Mai bine mă duc sus să privesc că de nu sunt mort. Hey, Siren Head, are you here? No. Când vii? E acum. Si... Acum. Ce-a spus? De ce urât eu prof. N-a fost suportat nimic. Nu vreau să mă duc la aici. Mă duc aici. Intercaracter. Cost. După 9 timp. Ce-am spus? M-am duc aici la să-ți votul silențiu în față. La propriu. Nu e bine. Nu e bine. Sonic. Pe multe când a stat bateria la final. Hai să mă. Nu e bine. A. Căneaure! E ca fi să mă strășe. Nu știu când. Da, și vă rog pe care vă spuneți că voi. Este că mă voi pe că e frică. Până. Ultim. Ok? E un hirusule. Să mă că nu știu cum e. Nu. Nu. Niciuna următoare. E bine. Nu e de bine cum e la... Aoleu, fac. Mă omoră Foxy, bă. Nu să mă omoare Foxy. Bine. Cum să mă omoare Foxy exact? Cum să mă omoare acum Foxy? Cum e posibil să mă omoare acum Foxy? Fac. Atunci fac. Relax-o, mi-a ce trebuie. Perfecto. Iar parcă nu star că nu prea îmi permiți un speedway. Că decât dacă nu am bani pentru ăștia, dar nu uităm. Nu era fel de rapid ca speedway-ul, dar exact. Nu vei bun aici, că mi-e frică să mă bată tata aia. Nu mai voi prima. Deci va fi impostorul. Că mi-e frică. Mi-e frică. Nu te cred că e bine. Am festivat fără să vreau. E ok. E bine, e bine. Rezistăm. Mi-am luat papucii, nu știți, mi-am luat. Mi-a fost numai bani, dar eu bani înapoi, ce să spun. Mai viață, adică am iar înapoi, ce să spun. Decât să... dacă are cineva pe ăsta, vreau. Ce frică mea. Haide. ACP. Nu. Nu SCP-ul. Nu ACP. N-ai. Nu. Urască ACP-ul ăsta. Foarte.
Tu bagă pe video pentru că, da. Hai, fac asta. Unde-i să pui? E serios. Gata, bă. Yay, party! Da, a fost bine că am intrat pentru că îmi dă bani. Come on now, rain! Da, că nu e frică de ea. Nu iar asta să mure, de ce fac? Ce fac? Agoti? Tu ești? Hai la mine. Este tot tu. Dar cum nu mai trebuie să mă... De gânduri că să mă iau asta. Agoti de hauleta. Asta agoti de... I don't know. Holy fuck. Oh fucking god, fuck. Nu lasă netele de pe fundalul, vezi? Nu. Nu ia tu ai prin TXT. Hai, Sonic. Bine, lasă pe cameră. Prima. Asta nu e ce frumos, dude. Hai să vedem. Știi că nu e venit, măcar nu vreau să știi, îmi trebuie o pauză, măcar de. Perfect. Why don't we? They can move it. Come on now, rings! Oh, what the? Oh no, Wally. Hey, Wally. Never. Nu pot să mă plictisesc așa. Ha. Bă, vreau pe mine să mă poate lua. Why? Ha. Bun, băieți, ăsta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut așa. Să lăsați să ați plăcut și să ați plăcut și să ați plăcut. Pa, pa!